mie mi se pare liniștitor când mă gândesc că există oameni care ne apără și se luptă zi de zi cu răufăcătorii. Și răufăcătorii ăștia sunt uneori ușor de văzut că sunt pe străzi, dar alteori sunt mai greu de găsit pentru că sunt online. Și sunt gata oricând să ne ia banii și identitatea. De bani nu-mi pasă, mă cunoașteți deja, da? Dar identitatea mea e foarte importantă. Hai mă, șurubele, ia-ți bani. Dar identitatea, da, într-adevăr. Aici identitatea mea este foarte importantă. Au apărut acum niște SMS-uri capcană care ne pun să ne plătim urgent datoria la energia electrică. Sunt niște tentative de fraudă și de aceea am chemat-o astăzi pe comisar șef Ramona Dabija de la Institutul de Cercetare și Prevenire a Criminalității alături de noi să ne lămurească. Bine ați venit! Bine v-am găsit și mulțumesc mult pentru invitație. Care este noua înșelătorie din grădina internetului? Infracțiunea de înșelăciune este una singură. Doar că, așa cum bine știți și noi, avem o tradiție în a comunica astfel de sfaturi preventive, infractorii cibernetici își actualizează metodele în funcție de contextul social. Pentru că zilele acestea discutăm foarte mult pe parte de energie, de cum va fi la iarnă, ce se va întâmpla mai departe, atunci și infractorii cibernetici au acționat în acest sens și astfel au venit cu o nouă metodă, acele SMS-uri în care ești somat să plătești o factură accesând un link. Deci, concret, ni se scrie în SMS că Bogdan parcă primise ceva de genul ăsta? Soția mea a primit un mesaj de genul ăsta, ceva de genul plătește-ți factura la curent, de urgență, până în data de, dacă nu îți tăiem curentul, detalii aici. Exact. Și un link. Îl avem și noi undeva pe ecran, da. Așa. Da, este acest mesaj, l-am postat inclusiv pe pagina de Facebook a Poliției Române, unde am și spus că este un scam, o înșelăciune, și îi rugăm pe cetățeni să fie foarte atenți și să nu se grăbească să acceseze linkurile provenite din surse necunoscute. În primul rând, acum eu văd situația asta cu companiile de energie electrică. Ce poziție iau companiile în situația asta? Să știți că instituțiile publice sau private vin și se sesizează de fiecare dată când ele la rândul lor sunt victime într-o operațiune de phishing. Pentru că ce se întâmplă? Acești infractori cibernetici copiază foarte bine identitatea vizuală a unei companii. Atenția noastră ca cetățean și ca beneficiar trebuie să fie și să facem deosebirea. De exemplu, în cazul acesta de înșelăciune a fost folosit un operator de energie și nu un furnizor de servicii. Okay. Diferența este foarte puțin știu care e diferența. Însă noi recomandăm cetățenilor că atunci când primesc un astfel de SMS să meargă către instituția unde ei sunt abonați, unde au contractul și să ceară detalii. Nu poți să plătești o factură fără să știi pe ce perioadă ți s-a calculat, de ce i-au venit acești bani. Mai ales că e posibil, operatorii nu trimit SMS-uri de genul ăsta. Exact. Niciodată o instituție publică nu va trimite un astfel de SMS. Doamna comisar, dar putem să clarificăm și noi ce se întâmplă efectiv dacă apăsăm pe link? Dacă apăsăm pe link, nu trebuie să intrăm în panică. Dacă ne dăm seama că există șansa să fim victime, trebuie să ne oprim și să mergem de urgență la cea mai apropiată secție de poliție și să anunțăm. Nu trebuie să ștergem din calculator, nu trebuie să ne ascundem, să spunem, domne, eu nu mai am. Nu, mergem cu, pentru că colegii mei care se ocupă de astfel de, acționează într-un astfel de domeniu, au nevoie de toate detaliile. Ei știu ce să caute și, cum am mai explicat, de fapt, acestea sunt piese într-un puzzle și o informație de la tine, o informație de la mine, reușim să intrăm. Nu se ajunge chiar până în acel moment, acel punct să se fure date, pentru că din fericire, cetățenii au început să fie mai responsabili, să se informeze și nu mai își dau datele atât de ușor. Însă, trebuie să fim atenți. Mergem la poliție, sunăm la bancă, dacă am introdus datele cardului și cerem deci, ca banca... Deci, trebuie să sunăm la autorități, adică ce putem cerem să facem sprijin. În momentul exact. În care mergem la poliție. Sprijin. Dacă nu vrem să mergem la poliție, putem să deschidem site-ul și să completăm o sesizare online. Putem neapărat trebuie să sunăm la bancă să ni se monitorizeze plățile din cont
și putem să sunăm inclusiv la Directoratul Național pentru Securitate Cibernetică, partenerii noștri în campania Siguranța Online, iar ei vor face toate aceste demersuri pentru noi. În situații excepționale, știu că dacă se accesează linkul, asta poate duce mai departe și la retragerea unei sume de bani din cont. Exact. Dacă am pățit asta, ne putem recupera banii? Se pot recupera, să știți că colegii mei au foarte mult de operațiuni încheiate cu succes pe această linie, dar este de durată. Este un proces de durată. Este un proces oricum de ar durată. Fi, trebuie să anunțăm de urgență ca autoritățile să știe. Trebuie să ne asumăm că am făcut acest pas și să mergem să căutăm sprijin acolo unde sunt persoanele îndreptățite să ne acorde acest sprijin. În concluzie, trebuie să avem grijă la mesaje de genul ăsta și ca să ne antrenăm, mă bucur că ați făcut și un site, adică mă bucur că ați făcut o aplicație pe siguranțaonline.ro. Există un quiz pe care eu am început deja să-l fac. Sunt mai multe, sunt mai multe întrebări aici. Acolo. Un fel de test, să vezi cât de pregătit ești. Teste. Să eviți... Nu ne interesează foarte mult ca tu să câștigi să fii cel mai bun. Adică dacă nu ești cel mai bun, nu o să intri pe site-ul respectiv. Da. Ne interesează să clarificăm anumiți termeni cu care tu intri în contact zilnic, tu ca cetățean, indiferent de vârstă. Din luna septembrie o să dăm drumul inclusiv la secțiunea pentru copii. Vrem să promovăm foarte mult acest concept de familia cyber, în sensul în care părinții, adulții, au ce să învețe de la cei mici, iar cei mici trebuie neapărat să se folosească de experiența de viață a adulților. Ce frumos! Mulțumim frumos, comisar Șefra Mona Dabici!